Despre locul scriitoarei în istoria literaturii române ne va vorbi acum profesor doctor docent Constantin Ciopraga, exegetul operei Otiliei Cazimir. Climatul general al poeziei Otiliei Cazimir e unul în care extremele se neutralizează, în înțelesul că luminile în raport cu umbrele duc la un fel de atmosferă de melancolie suavă, de dulceață sentimentală, fără a cădea în platitudine. Poeta simte de altminte necesitatea rectificărilor unor atitudini prea intens sentimentale, romantic sentimentale, care puteau duce la romanță. De aici prezența volumului intitulat Licurici, cronici fanteziste și umoristice. Este una din puținele scriitoare din literatura noastră, al cărei umor e realmente de calitate. Va fi contribuit la aceasta poate și contactul cu George Topârceanu, prietenul său, căruia a fost deosebit de devotat. A contribuit poate la aceasta și nevoia de echilibru, căci în raport cu anumite drame, existențele celor mărunți, celor umiliți, poeta căuta un refugiu în lumină, în natură. Două coordonate așadar, natură și dragoste, fac din existența Otiliei Cazimir o existență feminină tipică. Tranziția de la miniatură, de la confesiunea sentimentală de mică întindere, la poezia de amploare, la poezia de întrebări, de meditație existențială, s-a petrecut în jurul vârstei de 40 de ani. În Cântec de Comoară se găsesc paginile sale de rezistență, dintre care aș cita două, poezia Taină și o alta, mai interesantă încă, Ulcica albastră de lut. Este vorba aici de trecerea timpului, de timpul devorator care în cele din urmă acopere existențele umile, lăsând totuși să triumfe natura. Spațiul de intimitate al poeziei Cazimir, spațiul casnic, grădina, livada, florile, apoi crângul, lasă loc unui spațiu mai larg, care rămâne și el tot spațiul de intimitate, spațiul pădurii, anotimpurile, primăvara, vara și iarna, viețuitoarele, toate acestea intră în obiectivul său, făcând-o un fel de poetă a naturii, mai complicată decât Dimitri Anghel, care era doar un poet al vegetalului. Ea este deopotrivă și un poet al existențelor animaliere, o poetă, un fel de dublet al lui Emil Gârleanu. Poeta este însă cu adevărat mare în ultima parte a existenței sale, în poezia pentru copii. Baba Iarna intră în sat, o situează în primul rând al creației nemuritoare pentru copii. Nu există casă din România în care numele Otiliei Cazimir să nu fie citat în această postură. Mari personalități contemporane, între care Garabeti Brăileanu, Mihail Sadoveanu, Liviu Rebreanu, Mihai Codreanu și alții, au văzut în Otiliei Cazimir nu numai o poetă de mare acuratețe, de acuratețe clasică, exemplară, ci și un suflet, un suflet care a vibrat pentru cei umili, pentru sufletele simple.